Salut și bine ați venit la un nou vlog. În videoul de azi ajungem în Side, una dintre cele mai populare stațiuni din regiunea Antalya. Am plecat din Demre cu un autocar spre Antalya, iar din Antalya am luat un alt autobuz spre Side. În total am făcut pe drum undeva la 6-7 ore. După o lună petrecută în Demre, urma să ne îndreptăm spre Capadocia, dar drumul fiind foarte lung, am decis să împărțim drumul în două și să ne oprim în zona orașului Antalya, deși inițial nu ne doream neapărat să ajungem și aici. Pentru că Antalya și stațiunile din apropierea Antalyei sunt foarte populare printre turiști, se regăsesc deseori în ofertele agențiilor turistice, astfel încât aproape tot timpul anului sunt foarte aglomerate și prețurile de obicei sunt foarte mari. Tocmai din acest motiv am ales ca în Side să petrecem doar 3 nopți. Ne luasem o cazare prin Airbnb. Era un studio într-un hotel în apropiere de centrul istoric din Side. Asta a fost prima cazare care nu ne-a plăcut din Turcia. Restul au fost toate foarte ok. Asta, în schimb, nu era foarte curată, dar a fost ok pentru 3 nopți. Era prima dată când ni se confirma, să zic, ce citisem sau auzisem despre unele cazări din Antalya, referitor la faptul că nu sunt foarte curate. Pentru că de multe ori am fost avertizați că dacă mergem în Turcia, să dăm cazări de minim 4-5 stele, pentru că altfel o să fim nemulțumiți de condiții. Dar ne-am dat seama că pentru noi a fost mult mai bine să mergem la case particulare care închiriază apartamente decât să mergem la hoteluri. De multe ori în hoteluri e problema cu curățenia. Exact. A doua zi am ieșit să explorăm stațiunea, care include pe lângă partea modernă a orașului și ruinele orașului antic Side. Numele orașului provine din greaca veche și înseamnă rodie, Care de altfel este și simbolul orașului. Am ajuns la apeductul roman. Situl arheologic era încă în curs de restaurare. Se făceau lucrări și multe dintre zone erau închise. Deci nici aici nu putem intra. Nu știu, e un domn acolo, dar nu știu dacă putem, de acolo chiar între coloanele alea. Da. S-ar putea, uite, pe acolo să se poate intra prin amfiteatru. Hai să vedem. Nu, uite că e închis. Am continuat să mergem spre zona centrală și am ajuns la poarta monumentală care ducea către centrul orașului antic. Curios e că și azi traficul către partea istorică a orașului trece prin această poartă. Imediat lângă se află Teatrul Roman, cu o capacitate de 15.000 de locuri. Au fost restaurați și uneori au loc evenimente culturale aici, iar pentru a intra în amfiteatru se percepe o taxă. Deci cât e? Amfiteatru e 180 de lire. Deci se plătește doar ca să intri în teatru. Da. Ok. Da. Vrei să mai intrăm? Nu. I-am văzut deja, nu știu, 4, 4, da. Adică toate arată la fel oricum. Continuăm.
centrul istoric, majoritatea clădirilor arată la fel. Sunt fostele case tradiționale ale imigranților musulmani turci din Creta. În 1895 ei s-au mutat aici și au construit case peste ruinele orașului antic. Astăzi sunt restaurate și găzduiesc magazine cu suveniruri, cafenele, restaurante. Se pot vedea și ruinele orașului antic de desubt, sunt protejate de o podea de sticlă, doar că era aburită și nu am văzut mai nimic în interior. Pe aici se merge spre plajă? Sunt un parculeț, dacă care pare pe plajă și pe aia mergem pe cealaltă plajă. Și acolo e templul lui Apollo? Nu, templul Apollo e Iisus. Ah, ok. Să mergem și acolo după. Absolut. Mergem peste tot, că e micuț situl. Da. Pentru noi, Vezi, toate casele astea vechi sunt transformate în magazine. ai fain că sunt refăcute și da, piatră cu lemn, Da. arată activ. Uite, prețul la euro aici. Să știi că toate prețurile sunt euro. Și la restaurante, și la magazine, și peste tot. Aici nu funcționează cu lira turcească. Da. Uite, aici este un leagăn din asta. Da, da. Cu roșii. Sunt rodii. Rodii? Da. Da, da. Am mers spre capătul peninsulei și am ajuns pe malul mării. De acolo puteam vedea plaja din Side și locul în care erau majoritatea resorturilor de lux din stațiune, pentru că Side e o stațiune destul de scumpă. De acolo am tot mers pe alea pietonală de pe malul mării și am ajuns la templul lui Apollo, una dintre principalele atracții din situl istoric din Side. E situat pe malul mării și mulți turiști vin aici la apus pentru a face fotografii și se aglomerează destul de mult. Da, chiar dacă Side nu e un sit istoric atât de important precum altele pe care le văzusem, era cel mai aglomerat în care pășeam.
că ce scrie în turcă. Prin ce vrei. Mă uitam în asta, vezi, asta ce a fost? Băile Da, centrale? hamamul. Asta, și ne-am trecut pe lângă ele, practic. Am mers așa și am intrat pe poartă spre ăsta, amfiteatru. După ce ne-am plimbat prin centrul istoric din Side, am văzut pe hartă cascadele din Manavgat și am vrut să mergem acolo, doar că inițial nu știam exact ce autobuz ar trebui să luăm. Am tot văzut multe autobuze, doar că nu știm care pe unde merge. Și ieri ne-am urcat într-unul până la cazare, dar l-am luat așa, adică nu știam exact unde mergem. Da, coboră bine. Dar coboră bine, da. Astăzi Side este un cartier al orașului Manavgat, deci nu sunt două orașe distincte. Orașul Manavgat este străbătut de râul cu același nume. Pe acest râu se formează o serie de cascade care sunt principala atracție a orașului. Foarte multă lume vizitează Side, merge în Manavgat tocmai pentru aceste cascade. Sunt foarte multe bărci care circulă pe râu și organizează excursii la cascade. Ajungi cu autobuzul din Side în Manavgat, am luat un alt autobuz local care să ne ducă la cascade. Oh, dar arată drăguț. Dar chiar merită să vii. Uite, cineva face rafting acolo. Da, pe meu o bărcuță acolo. Suntem la cascadele de pe râul Manavgat și după ce ne-am plimbat un pic cu microbuzul din Manavgat până la cascade, am ajuns și am plătit intrarea 500 lire de persoană. Deci undeva la Nu știu cât 2 înseamnă lei. 2 lei de da, persoană. e foarte ieftin. Mai puțin de 2 lei. Da. Cascadele sunt foarte spectaculoase și acum e multă apă pe râu. Acum dă înapoi și la loc. În ziua următoare am revenit în Manavgat pentru că ne-a plăcut foarte mult atmosfera din oraș și cum arată orașul și am ales să ne plimbăm de-a lungul râului Manavgat. Am mers de-a lungul apei până am ajuns la un pod pietonal.
foarte multe parcuri, locuri de relaxare. Sunt și foarte multe piste de biciclete și alei unde poți să alergi și atmosfera este una foarte liniștită. Chiar îmi place Manavgat. Un orășel liniștit, curat. Aș sta aici mai mult, aș locui aici câteva luni. E o zonă foarte pitorească, unde sunt foarte multe băncuțe și locuri unde te poți relaxa. E mai turistic, sunt mai mulți turiști pe străzi pentru că sunt aproape stațiunile și resorturile din Antalya, dar în orășelul propriu-zis, unde nu e chiar partea turistică, simți atmosfera locală. Chiar merită, uite, vine bărcuța. Da, uite barca. Da, o plimbare cu bărcuța costă undeva la 15 euro de persoană pentru o oră de plimbat. Am vrut să mă ducă și pe mine la Cunefe, dar era închis. Da, acum mergem spre mall. Spre mall-ul din Manavgat. Tu speri să găsești Cunefe acolo? Eu sper să găsim până acolo. A, da? Da, și acum ne plimbăm prin zone mai puțin turistice, cartiere mai puțin turistice. Spre deosebire de Side, care nu a fost neapărat un loc unde ne-a plăcut foarte mult, Manavgat a fost un oraș care ne-a surprins și ne-a plăcut foarte mult. Atât partea amenajată de-a lungul râului, cât și zona centrală, strada principală cu restaurante, magazine și cu piața din Manavgat. Începând cu videourile următoare, ne veți vedea de la fața locului. Pornim spre Capadocia. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare!